În sfârșit, am devenit gardian. Am primit cheia. Credeam că aventura s-a terminat. Dar apoi Astra a dispărut. Tot ce a mai rămas au fost 3 pene argintii. Astra era în pericol. Ultimul ei mesaj îi spunea să mă găsească, pe mine. Eu doar citeam în patul meu. Dintr-o dată, o lumină puternică mi-a umplut camera. O umbră nouă, teribilă, vâna în viitor. Avea ochii roșii. Fura magia. Îi vâna pe copiii destinului. Trebuia să luptăm. Am întins o capcană, iar eu trebuia să fiu momeala. Trebuia să lucrăm împreună. Versiunea mea din viitor și cu mine. Dar monstrul ăsta era legat de noi, într-un fel pe care nu mi-l imagineam vreodată. Era prea puternic. Sol, prietenul meu cel mai bun, a strălucit atât de tare, știa ce are de făcut. Știu că nu e sfârșitul. E o nouă aventură, care abia așteaptă să înceapă. Aceasta este Biblioteca Viselor Pierdute, călătorie în viitor. Inspiră inimile tinere poveste cu poveste. În curând pe booksprint.ro. Vă mulțumesc pentru vizionare!